Bună, criptofani! Azi facem un video despre draga noastră monedă eGold. eGLD. Nu știu cum vă simțiți voi dacă ați cumpărat sau nu ați cumpărat. Eu am comparat-o în miniatură cu Bitcoinul românesc și din toate punctele de vedere este ca și Bitcoinul românesc. Dacă în data de 22 ianuarie ați fi cumpărat la 35 de euro, de dolari, la 35 de dolari, astăzi ați fi putut să vindeți la 87. Practic v-ați dublat banii și mai mult. Asta e graficul pe ore. Nu se oprește din urcare. Dacă ați fi cumpărat când a ieșit pe piață în data în septembrie, în 4 septembrie, vedem aici că este 4 septembrie, da? A ajuns la un minim de 6 dolari. Dacă ați fi cumpărat când a fost 6 dolari, acum practic aveați de 10-15 ori mai mult în portofelul dumneavoastră, ceea ce eu am. Eu am cumpărat când a fost 7 dolari. Am prins câteva bucăți la 7 dolari. Da? Ce vreau să înțelegeți că nici în momentul de față, nu o să fac prea lung acest video, nici în momentul de față nu este târziu. Da? Nu este târziu dacă aveți de gând să cumpărați această criptomonedă, este românească. Eu am o teorie, dacă toți românii, dacă fiecare român ar cumpăra câte o monedă, da? Doar o monedă, adică investești 80 de dolari, cum sunt doar 31 de milioane de monede în circulație, s-ar vinde 20 de milioane, ar exploda prețul. Fiecare român să dețină un pic din această valoare. Sunt foarte entuziasmat de proiect, cunosc proiectul, l-am studiat, l-am citit, au cea mai rapidă rețea de blockchain din lume. Este Bitcoinul românesc. Cine nu a avut ocazia să-și cumpere, mă recomand să-și cumpere. Dacă vreți să cumpărați, puteți să cumpărați, să intrați. Aici este butul Trescomas, da? Îl găsiți în descrierea videoului. Dacă vreți să vă cumpărați de pe Binance, se poate cumpăra, să vă faceți portofel în Binance, la fel găsiți în descriere de la video. Cum spuneam, dacă vreți, puteți să mergeți la videoul cu Maiaru, da? Aveți aici link de download la Maiar. Vă coborâți Maiarul. Dacă nu știți cum să vă coborâți Maiarul, lăsați un comentariu dacă doriți să fac un video cum să-ți cobori și să faci portofelul de Maiar și puteți cumpăra direct în Maiar cu cardul bancar sau da, cu cardul, acceptă diverse forme, da? Dar direct în Maiar. Asta e portofelul de la eGold, da? Proiectul este incredibil. O zi faină, criptofani, și educarea este prin informație. Eu încerc să aduc granul meu la acest proiect. Este un proiect extraordinar. Vă doresc o zi faină și aveți grijă de voi.